Salut, prieteni! Astăzi vom face un nou vlog și vă voi arăta colecția mea de slime-uri. Chiar dacă am 5 slime-uri, haideți să le vedem. Primul slime este într-o cutiuță verde. Este un slime tare. Acesta a fost al doilea slime al meu. Este mov și are sclipici albastru și verde. Următorul slime este într-un ouleț și este unul verde, tot tare, dar când am luat, scria pe cutie că poate sări. Da, poate sări tare. Așa. Următorul slime este cam micuț, nu pot să-l scope tot. Este mov închis cu mai multe feluri de sclipici. Următorul slime este cam cleios. Așa arată. Și este transparent cu lipici cu sclipici din acesta. Și ultimul slime, al 5-lea, este acesta. Cred că cel mai reușit slime, unul albastru, cu sclipici verde și albastru. Cam atât a fost pentru azi. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa!